Salut băieți! Eu acum joc 99 de nopți, partea a treia. Deci acum eu... De ce mi arată tăiara asta de începător? Nu înțeleg. Asta e tot contul ăla. E tot contul ăla meu, unde aveam 101 de zile. De ce mi arată? Nu știu, n-am idee. Dar hai de... Salut băieți! Ce vreau să vă zic asta? Asta că azi sau să găsesc 99 de zile un chest roșu, un chest mitic. Deci sau să găsesc chesturi mai slabe. Iată, văd primul chest. Și eu acum vreau să deschid 10 chesturi. Și dacă o să se primească să deschid 10 chesturi în acest video și o să fie scurt, o să fie foarte super. Dar eu acum până ce iau mai mult și fac hartă. De ce să fac altceva? Nu fac de hartă. Ultimele la foc. Se duc, facem harta. Așa cum să zicem mapa. Mapa și acum eu vreau să deschid primul chest. Ce să-mi cadă de acolo, nu știu. Dar eu vreau să zic sigur că cu 100% ceva super. Câți coltești! Și aici sunt chesturi bune. Trebuie să mă uit. Sunt foarte super, super. Așa de... Mie îmi pare că deja am făcut harta maximă. Să nu simt deja la margine. Dar asta nu e așa. A! Cultistul. Trebuie de ucis. Trebuie de ucis înainte ca pe mine să mă ucidă. Super. Că nu m-a ucis. Dar era să mă ucidă. Da, să fim foarte atenți că sunt deja mulți cultiști pe harta asta. Pe harta asta real sunt foarte mulți cultiști, dacă sincer. Dar eu îi urăsc foarte tare. Și asta e un mare minus. Că ei împușcă. Sunt unii care împușcă, dar unii care dau din apropiere foarte mare damage. Treilea chest. Oh my goodness. Ceva bun am până ce. Topor mai bun am. Totuși. Eu mă upgradez la maxim. Poate că în videoul ăsta să meteu toporul roșu, poate. Poate fi așa. Înainte, în videoul trecut era țapul, dar acum e capra iarăși. Rășcanul original. Haide, dar... Eu vroiam să fac un video cu update-ul de... Cum puteți să... Cum să zic... Ca animalele să le faci ca să fie a tale. Dar s-a terminat update-ul și azi s-a terminat update-ul și era trist cam. Dar este un update nou cu noi funcții. Butoanele le-au făcut mai noi. Și deja am făcut la level 3 la foc. Încă asta și asta. Și acum luăm mult de asta, cum se zice, lemn și upgradăm crafting table îl upgradăm și cumpărăm bed. Și acum așez un pic vânzătorule. Da, ca tot timpul.
Vânzătorul vine. Eu old flashing. Și numai asta n-am. Ce mă? Am greșit! Nu! Era o mare greșeală. Cum am putut așa să fac? Nu, era foarte prost. Era foarte prost să fac un frigider. Dar copilul ăla deodată se vede. O căsuță. Dar nu-i chiar ceea ce am văzut înainte. O să pot un pet să-mi iau. O, salut! Pe tine vreau să te iau. Să-ți spun numele Lucky. Unde ești? Unde e? Nu, pe să-ți prea departe. Nu e departe. Haide și te să-i aduc. Unde? Care e? Ăsta care e cu cărăt. Cum îl cheamă? Jet îl cheamă. De ce așa lui așa nume? Nu știu. Cine a creat măcar numele ăsta? Nu știu. Poate nimeni nu știe. Dar eu sunt 100% că deja am găsit copilul. Mă duc un pic la liceu aici. Am găsit. Vreau să fie o pușcă. Open the door. Haide, deschid ușa aici. Și deja aici. Ce mă? Tu ce glumești? Bă, ce glumiți? Glumiți cu mine? Glumiți? Wow! Oh my god! E foarte tare! Medkit. Nu e. Era un chest foarte bun. Nu putea să-mi pice ceva mai bun. Ceva mai bun ca asta. Dar așa mi-a dat jocul. Nu vreau să zic asta bănați, că deja vine noapte și capra e după mine. O să meargă în curând. Iată, ușa să meargă. Așteptați și... M-am speriat că era capra, dar era jetpack. Ce... Trebuie să facem level 4. Și să mă duc să salvez primul copil. Dar să pot eu să-l... Asta era. Asta îl chem? Nu știu. Și acum eu fac craft compass. Sandial. $25. Și eu îl chem așa. Primul copil e încolo. Înspre unde eu mă duc, așa? Doi, 1, vine ziua. Ziulica a venit și deja haide. Continuăm. Căsuța. Căsuța în pădure. Am uitat. Jet, vină. Eu gândeam că când în spate era un wolf a meu. Gândeam că era a meu. Mergea după mine. Și este update, butoanele sunt mai mari.
bandaj ca să salvez primul copil. Tot este. Au! Un wolf. Wolf mă ucide. Wolf pelt. Avem noi wolf pelt. Super! Au! Ăștia sunt răi. Nu sunt. Sunt foarte răi ăștia. Nu știam că ei sunt așa de răi. Dar eu mă duc la margine, caut chesturi. Sper că sucid ăștia lupii ca să iau primul copil. Copil primul să iau. Au! M-am mușcat. Medkit. O să-l pot folosi dacă... Jet. Haide, dar. Oh. Așa de tare. N-am văzut eu. Super, am găsit o casă, dar... Eu sunt profesor. Nu! Dar, papa, băieți, ne vedem data viitoare.